Stimați videospectatori, am vrut să spun că facem o farsă foarte nebună, sigur, foarte nebună și inițiatorul ei este Vitali Popescu. El mi-a zis cum să o fac și a zis că trebuie să-mi iau 3 pungi, în 3 pungi să iau o liț, ce pot de acasă și să măr la târg, mâine la noi târgul și să le probez să le vând la 3 bătrânele. Și dacă o să fie tot bun și bine, o să ne vedem în curând. Pa! Față foarte nebună și ceva, să-mi vând, opa! Deci, mâine așteaptă. Să vă pe YouTube și un episod. Și, hai să începem. Pune la început. 3. Stimați videospectatori, am vrut să vă spun că mâine a să fie o farsă nebună. Vitali Popescu mi-a zis cum să fac farsa nebună și a mers. O să vedeți ce se plec la târg. Unde să închem? Давай. Давай la început. 1, 2, 3. Stimați Matur. videospectatori ale canalului meu. Și Tău, da. am vrut să vă spun. E normal. 1, 2, 3. 3. Сегодня соберем колонну, сейчас facem. facem un video. Stimați videospectatori, am vrut să vă spun că mâine o să fie o farsă nebună. Și mi-a dat-o mie Vitali Popescu, mi-a zis ca să o fac, să măr la târg, să iau ceva în 3 pungi ce pot eu și să măr la 3 bătrânele, să le probez să le vând. Eu cred că asta e o farsă super. Și dacă vrei, o să fie farsa asta așa. Stimați videospectatori ale meu canal, am vrut să vă spun că mâine o să fac o farsă foarte nebună. Da, sigur, foarte nebună. Și inițiatorul ei este Vitali Popescu. El mi-a dat farsa cum să o fac și mi-a zis să merg să-mi iau într-o pungă sau nu știu ce, 3 olice și să merg la târg mâine să probez să le vând la 3 bătrânele. Și dacă o să iasă tot bun și bine. Stimați telespectatori, am vrut să spun că Vitali Popescu mi-a dat o farsă foarte nebună. Să merg mâine la târg, să-mi iau cu mine 2-3 olici și să merg să le probez să le vând la niște bătrânele. Da, și dacă o vedem o să iasă sau nu o să iasă și dacă o să iasă bun și bine o să ne... По тексту, давай. Stimați telespectatori, am vrut să spun... Stimați videospectatori, am vrut să vă spun că Vitali Popescu m-a dat o farsă foarte nebună. Vreau să vă spun ce farsă. M-a zis să merg mâine la târg, să văd 3 bătrâni, să le probez să le vând ce am, să-mi iau 3 torbe cu mine, să le probez să le vând ceva ce am în dânsele. Dar nu știu ce o să am, asta și tare mare secret. Și o să fac video și... Nu, ble, nicuia. Mai să o beriți. 1, 2, 3.